Am dat peste Londra rebelă, dacă vreți. Totul pare o țeapă turistică. Un mod ieftin de a mânca în Londra. Mulți români și-au deschis afaceri aici. Hello! Să nu se mai consume carne de porc în școli, fetele să fie mai îmbrăcate. Dacă nu servești sarmale la școală, facem urât, știi? Cartoful se vinde la bucată. Nu vine vorba de lapte, nu mai există nimic. Românii fac mâncare bună, dar este foarte scumpă. Hot dog la metru, prăjești acolo, în ulei. Erau pe podul ăsta câte 3-4 echipe de Alba Neagră. Ca orice instituție și poliția are program. Tipul de mai devreme a luat mâncarea din coș și a început să o mănânce. Dacă ar fi să ies mâine la pensie, aș avea undeva la vreo 1200-1300 de lire pensie. Nu prea mai poți să mai lucrezi la negru, adică banii pe care tu îi câștigi nu prea mai sunt ai tăi. Vii odată, ai mers peste tot, ai văzut despre ce este vorba, după care nu mai vii niciodată. Haideți că am ajuns și în celebrul Camden Town, foarte cunoscut pe rețelele de socializare printre români, pentru că mulți români și-au deschis afaceri aici sau încearcă să intre în această zonă. O zonă scumpă, din câte am înțeles. Arată o zonă special pentru turiști. Acum e sau nu această zonă turistică? Aceasta este întrebarea. Din ce văd, pare turistică, dar avem și foarte mulți localnici. Cred că majoritatea sunt localnici. Magazine peste tot, pe stânga, pe dreapta. Foarte aglomerat. Vedeți ce e aici? Foarte frumoasă zona. Îmi place. Suntem în unul dintre cele mai non-conformiste cartiere din Londra. În anii 70-80 a devenit celebru datorită culturii punk, rock și alternativă. Astăzi, așa cum vedeți, este plin de magazine, street food în toate colțurile lumii și milioane de turiști care ajung aici în fiecare an. Sunt curios dacă dăm peste vreo afacere românească în această zonă. Zic asta pentru că văd și eu clipuri pe TikTok cu români care își promovează afacerile aici, dar sunt curios dacă dau peste o astfel de afacere sau au închis toți după o săptămână, două. Priviți ce e aici. Vedeți câtă lume, toate naționalitățile. Știu că au imaginație. Am dat peste Londra rebelă, dacă vreți. Mamă, câte portocale. Suc de portocale, roase foarte bine. Dacă pui o poză cu locația lor, ai o liră de reducere. Aici avem înghețată între 4 lire, 4 lire, 3 lire 50. Ce avem aici? Churros, prăjituri, pizza, câte 17-20 de euro. O felie și două băuturi, mâncare mexicană, aici 10 lire, porția, câțiva cartofi și foarte puțin cârnați. Prețurile sunt mari. Hot dog arată bine, arată foarte bine aici. Hot dog la metru, ia priviți. Prăjești acolo în ulei, 15 lire cu brânză și usturoi, dar avem și la 12. Mamă, Andreea, ce mâncăm? Arată bine peste tot. Înainte să devină atracția turistică pe care o vedem astăzi, aici a fost un cartier industrial. Erau depozite, grajduri, ateliere. Viața modernă a început prin 1974, doar cu 16 tarabe. În ziua de astăzi aici, în această zonă, avem în jur de 1000 de comercianți. Totul arată foarte bine, dar dacă e să fiu sincer, până la capăt, totul pare o țeapă turistică. Tot ce văd în jurul meu. Prețurile 15 lire, o porție și sunt foarte mici. Toată lumea îți dă săguși, 15 lire, câțiva cartofi și puțină carne de pui. Să știți că 15 lire sunt aproape 100 de lei, ca să nu credeți că exagerez, pentru o gustărică. Nu știu, dar până acum nu mi-a făcut nimic cu ochiul. Ție? Totul e prăjit, ulei, dar un ulei care, ați văzut și mai devreme, era aproape negru, argint și iar argint, dar zona arată perfect, îmi place foarte mult aceste crăniți. Aici erau grajdurile înainte, iar în locul cailor au apărut aceste lucruri, haine. Da, seamănă cu un bazar. Aveam și pe Amy Winehouse peste tot. Asta și pentru că în această zonă a copilărit a fost locul de joacă, din câte am înțeles, locul de joacă al lui Amy. Haideți să mergem și pe partea aceasta. Toată lumea ne dă să încercăm. Nu vreau să fiu înțeles greșit când spun țeapă turistică,
Mă refer că dacă vii aici să mănânci, plătești mai mult față de cât ai plătit dacă ai merge, ce știu eu, 300-400 de metri, 500 de metri departare de acest loc. Fiecare mănâncă unde vrea, face ce vrea cu banii lui și cu bugetul pe care îl are. Fish and chips, $15, $16. Cam așa arată așa tigaie. Arată groaznic. Și avem sandwich-uri, burgeri, la fel, 15 lire. Cred că s-au fixat de 15 lire porția, 90 și ceva de lei porția. Ce trebuie să înțelegeți, raportat la salariile medii de aici, prețurile sunt decente, dar ați văzut în vlogul trecut, sunt oameni care câștigă 1200, între 1200 și 1500 de lire pe lună. Îmi place că oamenii mănâncă peste tot. Pe jos se așează, nu sunt pretențioși, de apreciat. Spre exemplu, aici un cheeseburger 10 lire, dacă e să vă luați double 14, triple 16,50, o să vă pun prețurile în lei și euro pe ecran. Doar că dimensiunea nu e atât de mare pe cât am crede. Adică nu vreau să zic nimic. Tipul de mai devreme a luat mâncarea din coș pe care cineva a aruncat-o și a început să o mănânce. În condițiile în care nu părea un om al străzi, adică nu știu, mă rog, trecem peste. S-a întâmplat fix în fața mea. Cred că aceasta este porțiunea de street food, mâncare stradală. E puțin, nu știu, dezordonat, cred că e cuvântul corect, cu toate că nu este mizerie, dar e un, nu știu, un haos ciudat. Ce am observat, și nu doar aici, multe persoane, mulți comercianți de fapt, au început să umble la gramaj, la porții. Porțiile sunt mai mici, mult mai mici. Chiar și felia de pizza, acel triunghi de pizza, este mai mic decât ați crede. Totuși, nu am dat de afacerile românilor. Oamenii aruncă totul la întâmplare. Chestia asta nu-mi place. Și foarte mulți localnici fac chestia asta, nu turiștii. E ciudat că într-un astfel de zonă sau într-un astfel de oraș, cum e Londra, oamenii să mănânce înghețat în fața ta și să arunce hârtia pe jos. Nu știu, asta se întâmpla în România, cred că acum 30 de ani. Nu reușesc să înțeleg de ce. Trebuie să ne întoarcem pentru că ieșim din această zonă. Hello! Da, oameni interesanți. Dar sunt de treabă, adică să nu vă gândiți că e periculos, cel puțin până acum, în afară de doamna care era să intre în noi, nu s-a întâmplat nimic dubios. Adică nu s-a întâmplat nimic ieșit din comun. Acum știți, fiecare cu preferințele, dar pentru noi genul acesta de zonă e fix locul unde vii odată, ai mers peste tot, ai văzut despre ce este vorba, după care nu mai vii niciodată. Din punct de vedere turistic vorbim. În cazul în care locuiești aici, poate lucrurile se schimbă. E un lucru important pe care am uitat să-l menționez și aceasta este o zonă unde trebuie să fii foarte, foarte atent la buzunare, pentru că și aici se fură în prostie. Chiar dacă avem poliție la fiecare capăt al străzii, în realitate foarte multe persoane dubioase care pur și simplu se învârt pe aici, pe stradă, nu fac nimic altceva, se învârt și urmăresc turiștii, special turiștii puțin mai în vârstă, și aici. Această zonă are și un trecut întunecat, un trecut cu probleme când vine vorba de consumul substanțelor interzise. Fish and chips, 14 lire. Arată decent, 8 lire un burger. De fiecare dată, în momentul în care ai ieșit din zona 0, găsești de toate la un preț acceptabil, corect de cele mai multe ori. Acum sunt mulți care spun că zona e scumpă, așa am crezut și eu înainte să vin aici, că este o zonă pentru bogați, pentru că asta circulă pe TikTok în special, dar din ce am văzut, dacă așa credeți că arată o zonă pentru bogați din Londra, vă înșelați, și aici mă refer la cei care locuiți în Londra. Nu, este o zonă scumpă cu mâncare foarte proastă. Și nu cred că oamenii cu bani vin să mănânce aici. Nu cred asta. Că tot vorbeam de ea ceva mai devreme, avem un fel de Hollywood aici, foarte multe personalități, dar ați văzut și în vlogul din America, ați văzut și cum a ajuns să arate acea zonă celebră din Hollywood, această stradă unde avem toate stelele sau majoritatea stelelor importante din lume. Arată cam ca aici. Cam asta a fost și cu Camden Town. Ți-a plăcut?
Sincer, mă așteptam la ceva mai mult, dar a fost ok. Comercial. Vii, pleci și cam atât. Ai vrea să te mai întorci? Asta am zis și eu mai devreme. Ca să înțelegeți, este un alt loc supraevaluat din lumea asta. Cred că Londra are mult mai multe de oferit. Cred că v-ați dat seama că nu am putut să vă arăt unele lucruri din cauza că YouTube-ul mă restricționează. Pentru că sunt anumite zone, chiar dacă e plin de oameni, unde oamenii se joacă cu seringile ziua, în văzut tuturor lângă poliție. Înțelegeți voi la ce mă refer. Din păcate nu pot să filmez așa ceva, nu pot să mai pun pe vlog, pentru că de fiecare dată când am făcut asta, YouTube m-a penalizat. Alte ar trebui să fie ieftini, cum e Lidl-ul. Haideți să vedem câteva prețuri în această zonă. Pepsi, 1 liră 80, 1,80 o cola mică, pepene, 2 lire, 2 pounds, spuneți cum vreți, pentru bucată, e un pepene mic, cred că are 2 kg. Rafturi goale, ce avem? Cireșe, 200 de grame de cireșe, 1,40. O să aveți prețurile în lei și euro pe ecran. 88 de pounds mango, avem portocale, 2 pounds, 4 portocale, vinete, 6 lei bucata, pe înțelesul nostru. Roșii sherry, 220 de grame, nu văd prețul. Trecem mai departe. Acestea 1,50, 220 de grame. Prețuri mai decente, prețuri normale. Cred că aceasta este motivul pentru care rafturile sunt goale. Ce drept este și duminică astăzi, în ziua în care filmăm. 50 de pounds bucata. Fii atent că bate vântul pe aici. Cartof, 24 de pounds bucata. Cartoful se vinde la bucată. Franzelă, baghetă, 80 de pounds, dar are 100 de grame. O să cred, aici când vine vorba de lapte, nu mai există nimic. Cred că închid oamenii și au luat marfa de pe rafturi. Am ajuns târziu. Ce avem? Vin 5,50, 6,50. Aici ofertă la 4, 7,50. Cam acestea sunt cele mai ieftine. O bere 3,89. Da, sunt 4. Aceasta este 1,79. Foarte frumoasă și această zonă. Unde suntem? Aici suntem între London Eye și imediat aici e London Bridge și Palatul Parlamentului, Big Ben-ul. În față. Foarte mulți turiști, văd și localnici. Da, aici continuu sunt tarabe cu tot felul de chestii, gogoși, hamburgeri și se face și street art. Dansează, fac jumbușlucuri, da. Mai mult seara sau nu contează? Nu contează, până sunt mimi care lucrează și pe ploaie, stau și pe ploaie aici. Hai să vedem și câteva prețuri, dacă tot am discutat de costul vieții. Ce avem aici? Cartofi, 4,50 euro, 4 lire 50. O cafea Nespresso, 4 lire, americano 4 lire. Espresso cam scump. Pentru că e aici în centru, Da. dar dacă te duci la Cafe Nero sau la Costa, găsești și la 3 lire, 3 lire 50. Chicken teriyaki. Thailand, I like Thailand. Thank you so much. Thank you. Have a good day. Dacă faci o tură la standurile de mâncare de la Camden Town, nu mai trebuie să mai cumperi mâncare să mănânci. Pentru că de saturi că sunt, Că îți dau așa să guști. exact, dacă vrei și de saturi până Un mod termină cu toate. ieftin de a mânca în Londra. Nu sunt pretențios la mâncare, mănânc orice, dar evit să mănânc de la indieni. Deci, nu știu. Acum eu pretențios nu sunt și eu mănânc cam orice, dar în India a fost o problemă reală cu mâncarea acolo. Ați văzut pe blog nu mai deschid subiectul. Eu am, nu pot să zic prieteni, să zicem cunoștințe, pentru că m-am mai intersectat cu ei, mai vorbim și am văzut ce fel pregătești și ce mănâncă și deci numai cât vezi, nu trebuie să guști. Am văzut pe stradă, nu vă Da, eu mai am zic fost că nu în vreau casă să la stric. oameni, am fost în casă la indieni, deci dacă te duce la noi, să zicem, în șatrele de rom din România, acolo E te așezi curat. la masă, Acolo e mănânci, lux. n-ai nicio problemă. Știu. Dar la ăștia poți, n-ai nicio... Nu știu dacă ai văzut vlogul, eu i-am văzut mâncând cu șobolanii la un loc, adică treceau... Aici n-au șobolan, dar e pe aproape. Treceau peste mâncare și ei mâncau și beau apă din bolul unde consumau și șobolanii. Dacă n-ați văzut vlogul, o să-l las link în descriere. Deci și aici ai văzut, l-am întrebat dacă e proaspăt și ai dat răspunsul, că nu cred că e făcută mâncarea, era făcută acum. Dar cam așa se întâmplă peste tot în zonele de Proaspăt este pentru că pregătește acum. Zici că acolo erau pregătite acum? Nu
nu cred. După gust? Nu, carnea de pui, deci dacă carnea de pui nu o pregătești, să zicem atunci, Da. se usucă. Oricât ai ține un suc în ce vrei tu, Păi era cu devine zahăr, acum uscată. era cu... Păi nu contează. Ea e la suprafață este gumoasă, este suculentă, dar în interior e fadă. Asta nu era. Ok. Dar acum e proaspătă pentru că acum o pregătește. Dar carnea de pui, de exemplu, poate să fie tăiată de acum 2 zile, da, a luat-o din înțeleg. supermarket de la caserolă, mai Da. ieftină. Nu e nici tăia puiul aici în spate acum, dar nu Exact. e nici de o săptămână pregătit și ți-o reîncălzește. În general, carnea de pui, dacă o reîncălzești, devine fadă și nu poți să o înghiți. Porcul, faptul că are grăsime, o mai dregi, îl mai moi, dar puiul nu. Dacă ar fi să recomanzi sau să ne spui un fel de mâncare de aici, de-al locului, care îți trece prin minte imediat, care e tradițional? Coaste de porc. Coaste de porc? Coaste de porc. Este un lanț de restaurante, se cheamă Harvester și la ei am mâncat cele mai bune coaste de porc și e una dintre mâncărurile lor de aici, ca și fish and chips. Dar fish and chips nu prea îl recomand. De ce? Pentru că e făcut cu peștele Pangasius, care este crescut în zone măloase, nu e chiar tocmai un pește curat, dar coastele de porc într-adevăr sunt excepționale, iar Dar ceva ce găsim aici și nu găsim în altă parte, mulți ar spune coaste de porc avem și noi în România. da, dar nu le pregătesc cum le pregătesc aici. Deci aici avem un combo, pui, la 17, 20, undeva la 20 de euro porția, un sfert de pui la rotisor, 10 lire. Românii fac mâncare bună, dar este foarte scumpă, adică dacă te duce la un restaurant spaniol sau englezesc, să zicem în 2, ai consumat de vreo 60 de lire. Dar dacă te duci la un restaurant românesc să mănânci cam aceeași cantitate, sare de 100. Atât de de mare e lire. diferența? Știi de ce? Pentru că în Sunt mai România, puține, sau? nu, mâncarea în România necesită timp și multe ingrediente. De exemplu, Ok, are sens, da. să mănânci sarmale e una și să mănânci orez cu pui e Sau alta. paste? Exact. Și atunci de asta, pentru că e consum foarte mare de combustibil, de energie să faci o mâncare românească. După podul ăsta e London Eye. Aici, domnul În perioada Crăciunului nu găsești bilete. Și acum sunt foarte multe persoane, dar să fie o sărbătoare Dar de Crăciun importantă. se stau la cozi cu orele să urci în London Eye. Și la Madame Tussauds, la Muzeul Figurilor de Ceară, la fel. Da, e unul din obiectivele principale, adică oamenii când spun Londra se gândesc și la London Eye și vor să-l vadă. Terase, toată lumea cu berea în față, este și cald. Dacă ar fi să ne spui un lucru care te deranjează aici, care nu-ți place, care ar fi acela? Conglomeratul ăsta de naționalități. Pentru că e exact ce spuneam și mai devreme, faptul că vin din diferite medii sociale și din diferite culturi este o formă de respect doar așa, de fațadă. În rest, sunt comportamente și comportamente, grobiene, nepăsare, adică nu au o considerație față de celălalt. Nu există respect față de celălalt? Sau Există doar de fațadă, doar de fațadă? dar dacă e să intri mai adânc, într-adevăr, nu există. Respectul e doar pe baza faptului să nu fii, să zic așa, amendat. De asta se merge pe conceptul de politically correct. N-ai voie să ai remarci rasiste sau xenofobe sau, înțelegi? Okay, da, dar oamenii mognesc în ei. în interior? Da. Nu o fac sau fac nu pentru și că nu arată pot să fie- că nu e legal și primesc o amendă. Primesc amendă, poți să faci închisoare. Eu nu am probleme cu nimeni, adică nu sunt nici rasist, nici xenofob, nici... atât timp cât îți păstrezi limitele și ești în banca ta, cum s-ar zice, dar când începi, cum spuneai tu mai devreme, când încerci tu să mă convingi sau să-mi impui niște chestii doar pentru că tu vrei să fii mai mare, mai tare și să mă pui pe mine într-un cont de umbră sau să mă obligi să accept ceea ce tu îmi impui, acolo s-a rupt firul. Și am avut probleme în universitate cu un anumit segment de persoane, nu vreau să detaliez. Da, n-are Și am fost în 2 comisii disciplinare și am atacat cu legislația și le-am demonstrat că nu pot să mă pedepsească nici cu exmatriculare, nici cu nimic, pentru că grupul respectiv nu este legal constituit
este doar așa, o chestie de ideologie și că ceea ce fac cu legile am adus-o că este ilegal ce ar face. Și s-a oprit. De asta spun, dar atât încât nu avem treabă să-mi impui ceva, ne salutăm, vorbim, discutăm, pentru că până la urmă suntem oameni și trebuie să ne înțelegem într-o societate dacă vrem să o clădim. Da, și mai este și chestia că și noi suntem străini aici. Că spuneai mai devreme, nu? Ceea ce nu-ți place, că sunt prea multe naționalități. Exact. Dar și noi, ca români, suntem tot Dar din uite, afară. am dat peste oameni din Africa, am dat peste indieni, am dat peste tot felul de persoane de prin Nigeria, toate persoanele de așa, sunt și persoane care, într-adevăr, sunt oameni de nota 10. Peste tot, oameni extraordinari, da. Nu poți să cataloghezi Nu putem, un exact, segment nu de putem populație, generaliza, da. exact, doar pentru că 10 sunt într-un fel. Dar tocmai asta creează disensiuni și se ajung la probleme grave de violență, știi? La situația actuală, faptul că toată lumea mognește, nu știu câți ani ar mai mai dura reziste așa până nu ar face o implozie. Cum e în America. În America, de exemplu, cu comunitatea LGBT, până să intre Trump, mognea tot. Când a intrat Trump și a început să zică una alta, atunci s-a produs explozia. Și aici cred că e cam același lucru, când o să se suprasature de impunerea acestor lucruri, da? O să zică, gata, până aici ajunge fiecare, nu avem treabă cu nimeni, dar lăsați-o mai moale. E foarte aglomerat. Foarte aglomerat și văd foarte mulți copii, văd tururi, grupuri. Da, se fac chestii extrașcolare și mai vin foarte mulți francezi. Sea Life este aici cred că e un muzeu cu viață marină, un acvariu. Pe podul ăsta trebuie să te ferești, acum nu mai știu exact, dar înainte trebuia să te ferești de băieții care te buzunăreau. Cred că sunt în continuare. Faptul că sunt foarte mulți polițiști îmbrăcați în civil, până o perioadă nu erau. S-au mai schimbat lucrurile. Și veneau foarte mulți cu alba neagră. Erau pe podul ăsta câte 3-4 echipe de alba neagră și în special pe asiaticii păcălea cu alba neagră și umblau patrule de polițiști îmbrăcați în polițist și fugeau imediat. Acum momentan n-am văzut s-au nimic. prins. Poate Nu, de când mergem, avem mai bine de o oră, cred că 2 ore, am văzut un singur cerșetor și cam atât. Păi nu mai este, pentru că ți-am zis ce spuneam la început. Intri la înșelăciune și îți dau, dacă ți-a dat 10-12 luni, nu mai intri. și nu mai intri. Ți-am zis, nu prea ai să vezi cel puțin imigranți, să mai vezi dormim pe sub poduri sau... Nu. Pe care îi vezi, majoritatea sunt englezi sau născuți în Anglia. Pe de o parte e bine chestia asta, dar păcat că au plecat foarte mulți imigranți care susțineau economia Angliei. În schimb, vin care... La ce categorie de oameni te referi? Pentru că mai devreme vorbeam de cei care jucau alba neagră să nu se înțeleagă greșit. Da, deci dacă vin imigranți din toate țările și muncesc aici cu acte legale, plătesc taxele statului, ridică nivelul de trai al Angliei și în special al Londrei, că aici e marea comunitate de imigranți în special, dar odată ce au plecat pentru că s-au înăspresit lucrurile și s-au îngreunat, în schimb se umple de imigranți ilegali. Ilegale, acolo e problema. Și aici este problema, măcar dacă ar fi problema doar a guvernului în sensul că trebuie să ia bani de la mine, de la tine, să-i plătească pe ei. Problema este că ei fac probleme, crime, furturi, violuri și asta este grav, pentru că cel care venea să muncească cu forme legale ca mine nu și-ar risca viitorul ca să facă o prostie de genul ăsta, înțelegi? Am înțeles. Plin de turiști, priviți câtă lume și ce fel și-au îmbrăcat oamenii tricicletele. Oamenii stau la coadă acolo, în soare, pentru a... Nici de sărbători nu era așa. Da? Pentru a urca pe acel vas și a se plimba pe apă. Zici că nici de sărbători nu era așa? Nu, asta se datorează căldurii. Zici că nu sunt doar turiști, sunt și localnici. Da, sunt și localnici. Dacă vii în perioada de sărbători de Crăciun, foarte mulți asiatici. De multe ori sunt atât de mulți turiști că la semaforul, chiar dacă e roșu, tot nu se pleacă pentru că nu se termină fluxul de turiști. Parcurile sunt pline, oamenii fac sport, se bronzează. Încă un lucru benefic aici, în metrou nu prea te mai poate buzunări nimeni pentru că e foarte multă poliție, foarte multe controale la ieșire din metrouri. Dar asta de când? Pentru că eu am văzut imagini recente, dacă pot să spun așa, multe probleme în acest oraș. Oameni care fură. În general, seara se întâmplă chestiile astea pentru că
ca orice instituție și poliția are program. Ok, și oamenii știu exact când e mai Exact, puțină exact. poliție și Dar, când să acționeze. În Totul e general, cu așa, program. în timpul zilei, mai puțin probabil să te mai buzunărească cineva sau să-ți fure ceva de prin metrou, doar dacă uiți tu laptopul sau geanta prin metrou, asta e câștigul lui. Dar nu mai e nimeni să te facă pe la buzunare, știi? Eu am foarte mulți vecini musulmani, sunt oameni de treabă. Ei știu? Că eu am fost între multe Am țări discutat și musulmane despre și religie. oamenii sunt extraordinari. Cum să spun, doar sunt unii, dar n-am dat până acum de niciun musulman care să fie extremist și să o vadă doar pe lui, dar în general sunt oameni ok, de treabă, te și ajută. De fiecare dată când e câte o sărbătoare la ei, vin și îmi bat la ușă și mi-aduc mâncare făcută de ei. Miel, prăjituri, chestii de genul ăsta. Cum să spun, adică din partea cuiva de altă naționalitate, dacă e o sărbătoare, nu, nimeni nu vine. Și am multe naționalități în bloc acolo, dar prietenii ăștia, vecinii ăștia musulmani, de fiecare dată când e câte o chestie de Ramadan, de așa, vin, bat la ușă și îți oferă mâncare și sunt foarte prietenoși, adică discută și nu se feră să discute despre religie, dar nici nu ți impun religia lor, cum cred unii că musulmanii caută să te convingă Păi să... asta am văzut că se vehiculează, motiv pentru care vreau să merg prin acele zone, prin acele comunități și să încerc să văd care este situația. Pentru că cei care au făcut vloguri, care au făcut clipuri, cam asta au lăsat să se înțeleagă. Nu, sunt mese, cum sunt și martorii lui Jehova, care stau cu reviste, cu panouri și dacă n-am văzut acum, chiar dacă am trecut pe partea aia, pe Bond Street și pe la banc, sunt 4-5 musulmani cu masă, cu tot felul de cărți despre islam și dacă nu trag de tine, dacă tu te duci să te uiți și așa te abordează, discută, dar nu cauza să te convingă, cel puțin din ce ce am experimentat eu. Nu trag de tine, poți să discuți liber, îți spui părerea, își spun părerea, doar ți-am zis, cred că adevărații extremiști sunt educați în afara țărilor unde au imigrat, adică dacă devii extremist, nu devii în Anglia, probabil te duci în țara ta de unde ești și acolo ești indoctrinat și vii aici și faci direct probleme, pentru că n-am auzit extremiști care se formează aici. Am foarte mulți prieteni, cunoștințe, vecini, musulmani și toți sunt ok. Singura problemă care pentru mine ar fi, cel puțin la prima vedere, problema e că încercă, la fel ca și cei din comunitatea LGBT și musulmanii, încearcă să-și impună propriile lor concepte în școli, gen să elimine școlile engleze, cârnații și carne de porc, să fetele care la școală să se poarte fuste lungi. În școlile din Anglia e ca și în Coreea, cu fetele cu fustă scurtă, adică nu este un cod din acesta care să vii îmbrăcat, să nu se vadă nimic și atunci musulmanii consideră că asta este o ofensă și vor să impună să nu se mai consume carne de porc în școli, fetele să fie mai îmbrăcate și atunci nu poți tu, ca o comunitate venită din afară, să impui unei societăți și unei instituții care nu are treabă cu aceeași educație ca a ta, să impui aceste lucruri. Ok, îți acceptăm, să zicem că scoatem carne de porc, dar nu poți să impui să schimbi în toată Anglia uniforma pentru că nu sunt de acord musulmanii. Adică e ca și cum dacă comunitatea de români de la Londra, fiind cea mai numeroasă după indieni, să zică, nu domnule, dacă nu servești sarmale la școală, facem urât, știi? Am înțeles, protestăm și facem... Da, pentru că nu avem sarmale, adică nu poți să faci chestia asta. Referitor la ce spuneai tu, e celebra legea Sharia, pe care o aud vehiculându-se foarte mult. Din punctul meu de vedere, cred că, ți-am zis, nu sunt de acord să faci un mix de culturi și de legislații, dar cred că Sharia, cred că ar scoate puțin, dar nu un Sharia aplicată la nivel musulman, dar cred că o Sharia ar fi necesară nu doar în Anglia, ci cam în toată Europa, pentru că s-au mulțit foarte mult crimele, violurile și atunci dacă, cum e în... Păi da, uite, s-au mulțit, sunt de acord.
dar oare nu s-au înmulțit pentru că legile pe care le avem nu sunt Păi da, aplicate? adică pentru că pentru- legile sunt, dar nu sunt aplicate. Pentru furt aici te duci și stai 24 de ore la poliție, te consemnează aia și ți-au dat drumul. Ok, Te duci și în țările arabe, dacă te ți-au dat la mână. păi asta zic, dacă te uiți în șaria acolo, îți stai un braț, un membru. Crezi că e normal? Nu știu ce să zic. Deci când... Sau o femeie, dacă a comis adulter, este omorâtă cu pietre. Nu. Ei văd ca fiind un lucru normal, pentru că așa scrie în carte. Da, pentru mine, adică exceptând aspectul implicării religiei în astfel de legi, cred că odată ce ilegalitățile au devenit flagel, deci nu s-au înmulțit, au devenit deja un flagel, cred că un flagel e imperios necesar să-l stârpești exact ca la o tumoră. Degeaba te apuci și faci cataplasme și o mai acoperi, mai iei un medicament. Până nu o tai, nu ai să rezolvi nimic. Și cred că ca să pui capăt violurilor, crimelor, trebuie să, în consecință, să creezi legi care să descurajeze în a se mai întâmpla Și lucrurile astea. ca- Se discută acum în Parlamentul englez reintroducerea pedepsei cu moarte pentru crime și, dacă nu mă înșel, ceva foarte, tot așa, pedepse foarte dure pentru pedofilie și violuri. Dar pentru crime vor să reintroducă, e în discuție, posibil să nu treacă, dar e în discuție reintroducerea pedepsei cu moartea. Aici sunt de acord cu acest lucru, să fie legile cât mai dure, cât mai aspre, dar să fie puse în practică. Pentru că Sunt de acord. una e să lucrăm la înălțime și să-ți scapă o cărămidă în cap și să mori, Da. și alta să scot cuțitul la tine pentru că m-ai făcut țigan. Dau un exemplu, știi? Pentru că aia e cu premeditare, adică e cu intenție, ai vrut să mă omori pentru că nu ți-a convenit că ți-am zis ceva. Și atunci eu, cel puțin din punctul meu de vedere, după atâtea lucruri prin care am trecut și am văzut, o măsură, un lucru drastic cere o măsură drastică, știi? Da, dar eu zic că, adică sunt de acord cu tine, dar aceste măsuri să fie luate cum trebuie, nu în baza unei religii. Da, pe asta spuneam, Da. deci să trecem pe aspectul moral și nu Exact. moral, etic și nu religios. Dar cred că, da, e nevoie de o restructurare a întregii, să zicem așa, legislații juridice, penale, pentru că sunt foarte multe chestii care nu sunt pedepsite la adevărata lor Gravitate. gravitate, exact. Adică ți-am zis, te prinde furând aici și te țin 24 de ore, 48 de ore maxim la poliție, îți iau amprentele și îți dă drumul. Mâine poți să te duci în supermarket și să mai furi iar un rucsac de mâncare. Sau din contră să faci ceva mult mai grav pentru că știi că prima dată a fost simplu, ai scăpat ușor. Plus că am auzit, nu știu, nu am prieteni pentru că nu m-am însoțit cu astfel de oameni, dar am înțeles că sistemul penitenciar din Anglia este foarte lejer, foarte ușor. Mâncare, dormitul, toate alea, înțelegi? Și atunci, dacă tu nu ai niciun căpătâi, nu ai niciun scop, normal că o să faci și în așa fel încât să te întorci după ce se termină pedeapsa, să te întorci înapoi acolo, la căldurică, la păpică. Dar dacă ar înăspri pedepsele cu adevărat și nu doar închisoare, ci niște pedepse până la urmă și corporale, Pe măsură. nu cred că nu, la un moment dat e liniștit, pentru că cum eram noi când eram copii, făceam năzbâtii și luam curele, la un moment dat nu mai făceam pentru că știam de frica curelei. Și zici că atât de rău am ajuns încât să ne întoarcem la pedepsele antice, ca să spun așa? Da, da. Cum au evoluat și cum evoluează lucrurile, cred că e necesar o măsură și o schimbare, pentru că altfel, nu știu, atât timp cât am ajuns la nivel financiar la o resetare, pentru că nu se mai putea merge cu sistemul acesta, cred că și la nivel moral, etic, avem nevoie de o resetare, dar o resetare din asta adevărată și în profunzime, pentru că altfel, cu siguranță, specia umană se îndreaptă către extincție. Eu sper să nu fie așa. Și culmea, dacă acum zeci de mii, milioane de ani eram
extinși de dinozauri sau de era glaciară, acum noi singuri ne facem cu mâna noastră. Da, noi suntem pericolul. Cu fiecare generație, cel puțin din anii 2000 încoace, mentalitatea s-a schimbat. E o mentalitate din asta în care consideră că pot să facă orice fără să fie pedepsiți. Și tocmai de asta s-a ajuns la ce s-a ajuns, pentru că nimeni nu i-a pedepsit. Vai, nu lovi copilul că te cheamă, că o să vină poliția, vai, nu spune nu știu ce despre nu știu cine, că imediat o să cheme poliția sau bagă cuțitul în tine, tocmai pentru că s-a ajuns la o permisivitate din asta exacerbată, ne confruntăm cu ce ne confruntăm. Dar nu crezi că am și evoluat odată cu apariția acestor generații? Că evoluăm de la generație la generație? Evoluăm din punct de vedere, să zicem, tehnologic, dar ca oameni, ca ființe, eu cred că ajungem să evoluăm, tocmai pentru că începem să redevenim grobieni, începem să nu mai avem valori, începem să nu mai considerăm societatea sau conglomeratul de oameni ca ceva benefic și constructiv pentru toți. O să ajungem ca în epoca de piatră în care aveam fiecare peștera lui. Dacă cineva încerca să intre în peștera ta, îi dădeai cu buta în cap, că ți-mi va da spațiu. Și cred că ajungem înapoi în zona aceea, în care zona mea e zona mea de confort. Dacă ai intrat în ea, te elimini imediat. Nu contează prin ce mijloace. Chiar dacă trăim și vezi aici zeci de mii de oameni, fiecare este centrat pe el. Nu mai există o chestie să fie și pentru ceilalți. Sau să fie nu mai există ideea de comunitate, vrei să zici? Sau de... Nu, este doar ideea de interdependență, pentru că știi cum e, nu poți să câștigi un ban dacă nu te duci să lucrezi într-o echipă de muncă. Echipa de muncă nu poate supraviețui dacă nu se aliniază unei companii și tot așa, adică trăim într-o interdependență, dar nu trăim într-o comunitate. Că ne place nouă să spunem că suntem o comunitate, dar de fapt suntem dispersați la nivel ideologic, la nivel mental, la orice suntem dispersați. Doar ne unește faptul că muncim în același loc, doar că trăim în același oraș, dar dacă e fiecare îi vezi. Dacă te uiți pe la mese, în special tinerii, se adună, își dau telefon, ne adunăm în parcul cutare sau în restaurantul cutare și după aia vezi tot vorbind între ei, tot pe telefon. Adică ești față în față la jumătate de metru și tu tot pe telefon comunici cu celălalt din fața ta. Adică mi se pare o chestie... Înțeleg, da. Și atunci, cum poți să spui că ești o comunitate? Socializarea, da. Exact. Și de asta spun că evoluăm. Cu cât avansează tehnologia și sistemul de comunicare prin aparatură, ne distanțăm ca oameni în comunicare directă. Care crezi că ar fi soluția? Asta e o întrebare grea. Cred că ar fi prea Pentru că târziu. direcția este oarecum clară. Cred că ar fi prea târziu. Dar, nu știu, cred că așa cum am ajuns la ideologiile de azi și la situația de azi prin propagarea anumitor concepte și idei, cred că dacă s-ar reintroduce din nou conceptele așa ca și în modă, dacă te uiți acum, moda anilor 70-80 a revenit și în muzică și în vestimentație, dacă și din punct de vedere ideologic s-ar reintroduce sistemele din vechime, cred că ne-am redresat și am ajunge din nou poate nu la telefoane fixe, dar am putea comunica mai lesne unii cu alții față în față, să ne spunem. Acum, dacă eu am o problemă cu tine, nu-ți mai vin să o discut în față, chit că ne certăm, îți scriu pe telefon, știi ceva? Ia, du-te în origin și pași, la revedere. Ai închis telefonul, poți să-l blochezi și nu mai ai treabă cu persoana respectivă. Pe când față în față, chiar dacă te cerți, poți găsi soluții și poți rămâne prieten sau chiar dacă nu rămâi prieten, măcar nu mai ai ranchiuna aia și nu o menții. Pe când la telefon l-ai blocat și nu mai vrei să auzi de el niciodată. Și cred că aici s-a stricat problema, la comunicare. Tehnologia e o problemă sau modul în care folosim tehnologia? Nu, modul în care folosim, da. Pentru că mulți ar să înțeleagă că da, telefonul e problema, tehnologia e este conceptul cuțitului, adică cuțitul poți să tai cu el să faci și mâncare și poți cu el să ucizi. Da. Depinde de tine cum îl folosești. Așa și tehnologia. Dacă o folosești în scop benefic să cultivi și să faci ceva să crească, e ok. Dacă tu o folosești în sens negativ și o propagi în direcția negativă, normal că nu te poți aștepta la alte rezultate, știi? Ca și cum faci aceeași greșeală de 2 ori, dar vrei să ai alt rezultat. Și de asta spun, adică putem rămâne la telefoane, putem rămâne la laptopuri, putem rămâne la
inteligența artificială. Pentru că ele au și beneficii reale. Exact. Fără de care în ziua de astăzi este greu să mai trăiești. Ce vreau să te mai întreb referitor la costul vieții aici, pentru că cam acesta este subiectul principal al blogului. Pensiile cum sunt, știi? Ceva despre sistemul de pensionare? Adică oamenii când ajung la pensie reușesc să trăiască decent în Londra, în Anglia? Eu cel puțin mi-am calculat de pe acum cam ce pensie aș avea când aș ieși la pensie și aș ieși undeva la vreo 65% per total, 65% din cât câștig acum. Okay. Adică dacă ar fi să ies mâine la pensie, aș avea undeva la vreo 1200-1300 de lire pensie. Pe lună, dar da. poate peste 20 de ani când ești la pensie, viața se ia altă întorsătură, salariile se vor mai mări în 20 de ani și atunci o să iei, să zicem, 1600, dar ca nivel de trai, să zicem, ar fi cam tot acum când ai luat 1200, știi? Adică n-ar fi o evoluție extraordinară. Ai reușit să trăiești cu o asemenea sumă? Dacă nu ai ca satanul. Nu reușești, deci trebuie să lucrezi în continuare sau să pleci într-o zonă mai... De asta sistemul din Anglia al muncii îți dă posibilitatea, să o zicem pe aia dreaptă, da? Îți dă posibilitatea să muncești până mori. Ok, am înțeles, da. Și o chestie interesantă, să zicem, eu ies la pensie la 70 de ani, da? Da. Și mai trăiesc 10 ani. Dăm un exemplu. Poate 30. Nu, zicem 10 ani ca să-ți dau ce vreau să spun. Okay. Mai trăiesc 10 ani în plus. Ei, în perioada asta de 10 ani, eu pot să mai lucrez, dacă mă angajează sau mă primește o companie, așa tot ca self-employed, în schimb nu mai îmi ia taxe. Deci pensionarii care au ajuns la am înțeles. Pensie, tot ce câștigă nu mai este taxat de către stat. Adică dacă iau 3.000 pe lună, 3.000 iau în mână. Plus pensie. Plus pensie, da. Plus pensie, ok. Dar pentru că dacă vrei să lucrezi self-employed, dar dacă vrei să te angajezi undeva, atunci știam că ori îți dau doar o parte din pensie, ori ți-o oprește pe toate în funcție de ce venit ai unde te angajezi. Dar majoritatea pensionarilor, pentru că nu mai au același ritm de muncă, exact, așa, au o vârstă. se duc part-time sau ceva și lucrează self-employed și atunci cât câștigă în self-employed, eu știu, 1500, 1700, nu o să ajungă niciodată să câștige cât unul la un randament maxim. Dar și cu pensia și se descurcă. Dar dacă e să stai în chirie, să fii pensionar, să zicem, din România și să trăiești aici, nu. Cred că te-ai întoarce în România. Sau să fii pensionar, chiar și de aici, să fii londonez, pensionar, să stai în chirie și să mai ai probleme de sănătate, să nu poți lucra. Ideea este că dacă ești londonez, aici te-ai născut, aici e viața, te învârți cumva. Dacă și imigrant, nu îți convine să rămâi. Și pleci. Și pleci în țara ta de origine. Mergi tot în România. Să zicem, te întorci în România la 80 de ani cu pensia de 1700 de lire, să zicem un exemplu. Peste 20 de ani, poate nici în România nu o să mai fie ceva cu 1700 de lire, dar măcar stai la tine acasă și cumva, adică... Până la urmă toate drumurile tot în România duc. Acasă tot. Până mori. Dacă mori înainte să ajungi în România, asta e. Aici asta este ok, că îți dă posibilitatea să muncești chiar până mori. Da, acum pentru multe persoane poate fi un plus, pentru alte persoane un minus, un dezavantaj, pentru că oamenii vor să lucreze până la o anumită vârstă, după care zic stop, pentru că vor spune am muncit toată viața, mai muncesc și la pensie. Aici... Pentru că să știi, sunt multe persoane care nu vor să mai lucreze de la o anumită vârstă. Aici în Anglia nu există, aici toată lumea vrea să muncească. E mentalitatea diferită, da, am observat acest lucru și prin Asia, unde la fel oamenii... Iar chestia aia de vedeai tu sau auzi că pensionarii englezi sau germani sau nu știu ce, când ajung la pensie, se duc numai prin croaziere, prin asta. Păi asta vedem pe internet. Aia erau până prin anii 2000. Odată ce s-au stricat lucrurile, doar cei din clasele înalte, cum ar fi foști bancheri, foști... cei care au bani, dar cei care au bani oricum o duc bine peste tot în lume. Nu contează prea mult țara. Absolut. Vedeți că am făcut o pauză. Bine, ce? Merge, mai ales după căldura de afară. Aici avem un pod pietonal, foarte frumos. Podul care duce, Tate Modern, care duce către Catedrala Sfântul Pavel. Cum a trecut de ora prânzului, încep să apară din ce în ce mai mulți artiști de stradă. Da, pentru că foarte multe persoane vin, mănâncă la terase, beau o bere, mai ales că e cald. Acum și artiștii sunt încadrați pentru a plăti
impozit, au POS, că lasă omul câte o liră, dar au și POS și poți să plătești cu cardul minim 3 lire, deci nu poți să plătești mai puțin de 3 lire cu POS-ul, pentru că sunt taxele bancare, care ar însemna din 3 lire să rămână cu 50 de pi, restul 2 lire 50. Taxe și... Da. Apoi mai bine dai cash. La magazine, acum, la lanțurile mari de supermarketuri, poți să cumperi și de o liră jumate, nu e o problemă, dar oricum, din lira aia jumătate, 50 de pi, îi ia magazinul, restul să pierd prin taxe. Nu știu care e ideea de ce vor să scoată cash-ul, pentru că la cash, într-adevăr, un supermarket, dacă i-ai dat 5 lire, ar rămâne cu 4 lire, aproximativ, să zicem, exceptând cumpăratul mărfii și angajații și așa mai departe. Dar prin bancă să pierd foarte mulți bani. Pentru că Dar nu știu dacă vor să-l scoată. Din câte am înțeles eu, auzisem chiar zilele trecute ceva de la Uniunea Europeană, cum că o să meargă în paralel, adică nu-l vor scoate. Păi va merge bine, în paralel, Uniunea Europeană, dar aici nu e UE. va merge în paralel până când o elimină de tot. Deja săptămâna trecută s-a dat drumul la moneda virtuală și BTC-ul britanic. Da, am Deja uitat că acum- aici e diferit. Uit mereu că aici nu suntem în UE. Da. Și e diferit. Și BTC-ul deja a intrat în funcțiune de săptămâna trecută. Și o monedă virtuală britanică? Nu știu, acum nu Nu, am... e o monedă virtuală care se va alinia la Banca Centrală, adică UE va face o bancă centrală în care va intra, bineînțeles, și Marea Britanie, dar vreau să spun, vor face ca și BRICS-ul, unitatea BRICS în care sunt Rusia, Brazilia, India, așa, statele alea, care fac o monedă virtuală. Și toate tranzacțiile mari se vor face pe sistemul ăsta de monedă virtuală. Ok, iar din câte am, te întrerup, scuze, din câte am înțeles eu, e o chestie, am spus, nu am informații concrete, dar e o chestie făcută, gândită pentru a scăpa de America. Mai mult e vorba de controlul bipolar a resurselor și a, să zicem așa, a tuturor veniturilor pe cap de locuitor, că până la urmă totul se răsfrânge pe oameni, pentru că industria se bazează pe forța de muncă a omului, încă n-am ajuns încât să fie preponderentă de roboți și atunci e vorba de un control financiar la nivel uman, pentru că printr-o monedă virtuală care să acapareze mai mult de 80% din piața financiară, nu prea mai poți să mai lucrezi la negru, adică banii pe care tu îi câștigi nu prea mai sunt ai tăi, adică au control total. Plus că centralizând toate veniturile de la nivel financiar, nu prea mai poate să existe pol de putere, în sensul că fiecare bancă face ce vrea, ci toate se vor subordona uneia singure. Este exact ca Uniunea Europeană. Fiecare stat face ce vrea, dar se supune legislației Normativelor europene, Exact. da, legislației europene. La fel și băncile. Fiecare va face capitalul ei, fiecare va face, avea sistemul ei, dar totul centralizat pe Banca Centrală. Publicitatea care se face e chestia aia, de genul să vină mai ușor la tranzacții, să fie mai nu știu cum, dar de fapt totul e decentralizare a fiecărui aspect financiar pe care tu îl întreprinzi ca om. N-ai să mai poți să mai lucrezi la negru pentru că banii ăia nu se pot justifica. Scoțând cash-ul, dacă te duci să zici, un exemplu, tu trebuie să schimbi garnitura la chiuvetă, eu trebuie să vin la tine. Vin cu POS-ul, îmi bagi banii, fii ce ți-am făcut. Eu banii ăia, statul mi controlează în permanență, adică nu mai poți mai... Mi-ai dat 50 de lei, am băgat în buzunar, Și- am dus acasă și nu știe nimeni de ei, înțelegi? Am înțeles, da. Și având controlul ăsta în permanent, este exact, vor să ajungă, dacă nu mă înșel, acum vreo câteva săptămâni, sau mai bine, o 2 luni, a fost o comisie chineză în Europa și chiar se dădeau ăștia din Europa foarte așa, că vor să se alinieze și ei la sistemul chinezesc, ceea ce înseamnă un control. Dacă nu ți-ai plătit impozitul, nu mai urci în autobuz, dacă l-ai înjurat pe unul pe stradă și te-au prins așa, nu mai ai voie să te mai duci să-ți mai scoți un dinte pentru că nu te mai primește nimeni, adică e creditul social, care nu se mai bazează pe banul cash, ci se bazează pe credit virtual. Dacă ai făcut o chestie și ai zis ceva, te taxați și nu mai poți să te mai duci, că te doare stomacul la spital, înțelegi? Da, dar să știi că în China restricțiile nu sunt atât de drastice încât se vehiculează în presă, pentru că sunt camere peste tot și ai crede că e supravegheat 24 din 24, dar acolo oamenii cu scutere, cu mașinile trec pe roșu la semafor fără probleme, chiar dacă sunt 10 camere deasupra. Uite,
cum era, ca să facem o paralelă cu ce China, cu ce va fi Europa. Cum era comunismul bolșevic, va fi nimic pe lângă bolșevismul european care va fi implementat. Adică un control atât de drastic, total, bazat pe pedeapsă, încât nu se mai ai nicio portiță de ieșire decât să te conformezi. S-au semnat acum, săptămâna asta, privind legislația libertății de exprimare. Deci dacă, și se spunea, chiar dacă ar fi adevărat ceea ce promovezi tu pe rețele, dacă lor li se pare că nu se încadrează conform principiilor europene sau a urechiilor, poți să faci închisoare direct. Deci nu există că plătești amendă sau ceva. Faci închisoare asta direct. nu sunt de acord, adică dreptul la liberă exprimare trebuie să existe atât timp cât el nu încalcă dreptul altei persoane. Dar și ce mi se pare ciudat sau interesant, că sunt foarte multe persoane care critică Uniunea Europeană tocmai pentru lucrurile despre care am vorbit acum și laudă China, cum dă China drept exemplu, dar când Uniunea Europeană în cazul de față vrea să aplice acele reguli, legi din China. Păi da, aici este jocul pervers a UE, pentru că UE vrea să te facă să crezi ceva despre China, ca să nu vezi de fapt ce vor să implementeze ei. Adică e ca și cum întotdeauna câinele vecinului este mai rău decât câinele din curtea ta. Înțelegi? Pentru că eu am văzut în urma vlogurilor pe care le-am postat din Cuba, când am arătat cât de rău trăiesc oamenii într-o țară comunistă precum Cuba și toată lumea, nu toată lumea, foarte mulți în comentarii mi-au zis că nu, comunismul nu este acela pe care l-am văzut eu în Cuba, este cel pe care l-am văzut în China și lăudau China. Iar în China, dacă te duci și trăiești acolo, nu e atât de bine. Tu locuind acolo cu regulile și legile de acolo. Și să-ți mai spun încă un lucru. Oricât de drastic ar fi controlul, omul, pentru că are o inteligență nativă a speciei, întotdeauna va găsi portițe încât să se sustragă sau să sape pe dedesubt. Asta fără doar și poate. Acum, dacă într-adevăr totul se bazează pe inteligența artificială și totul numai pe tehnologie, nu știu cât ai mai putea să supraviețuiești, să fii sustras de tot sistemul ăsta, pentru că dacă se va ajunge ca mâncarea să o iei pe semnătură, dacă ajunge ca să poți să te duci la muncă, trebuie să-ți scanezi fața, degetele, nu știu cât ai mai putea să supraviețuiești dacă nu ai un punct de control care să-ți dovedească... Da, dar nu cred că se va ajunge acolo, mai ales în țările care au trecut prin comunism, nu cred că oamenii vor dori să se reîntoarcă și să retrăiască acele momente, chiar sub o altă denumire. Nu știu dacă știi de experimentul în Nigeria, au scos total, brusc, toată moneda de pe piață și au înlocuit-o cu sistemul ăsta electronic. În 3 luni de zile s-a ajuns la război civil și guvernul a fost nevoit să retipărească bani urgent și să revină din nou la monedă fizică, pentru că oamenii au fost nu știu câte milioane de morți de foame, fizic, nu zici morți de foame într-un sens așa simbolic, cum e la noi, am 1000 de lei în buzunar, dar sunt muritori de foame, nu e chiar, dar în Nigeria s-a murit efectiv de foame și în 3 luni de zile statul a trebuit să reintre pe sistemul bancar cu bani fizici. Ia priviți ce avem aici. Unde suntem? Arată foarte bine această zonă. Suntem în zona London Bridge, aici e Shardul și de desubt este stația de metrou și stația de tren London Bridge. Aici e un vacarm zilnic, pentru că este unul din nodurile feroviare și de transport așa din inima Londrei, în afară de St. Pancras, care este o linie feroviară care leagă și Europa prin canalul Mânecii, și mai este și London Victoria, care are foarte multe linii care pleacă în nord. Dar punctul nevralgic, sau să zicem stațiile de tren și de metrou pentru muncitori, pentru oamenii de rând, asta este cel mai aglomerat punct. Piața asta e permanent aici, indiferent că e vară, că e iarnă, că sărbători, e în permanență târg, vin foarte mulți producători de legume, de fructe. Da, eu sper să greșești și cash-ul să nu dispară, adică nu cred că o să dispară, dar mă rog, vedem, chestia doar nu e vorba de greșeală, e vorba timpul de... o să ne spună asta. Eu n-aș vrea să dispară. Într-adevăr, în China, știți, am petrecut o lună și jumătate acolo, avem foarte multe vloguri. China a reușit să plătim cash doar în câteva orașe foarte mari,
turistice. În rest, dacă nu ești în ecosistemul lor, mori de foame cu banii în mână și cu cardul european în mână, pentru că nu funcționează. Știți asta. Plătești cu QR codul peste tot. Chiar și cercetorii pe stradă aveau un QR cod, îl scanai și plăteai. Aici, acum vreo 2 săptămâni, au implementat taxiul fără șofer și primul taxi, când mi-a dat drumul, l-au vandalizat. Nu cred. Mie îmi place să merg cu el. Am mers și în America și în China. Da, dar cât de... Aș vrea să merg și în România, dar Cât de dacă l-au vandalizat să fii, aici... cât de needucat să fii în buricul târgului Londrei să vandalizezi un taxi fără șofer. Ca să ce? Ce ai rezolvat? Ciudat, nu m-aș fi așteptat la chestia asta. Mă așteptam să spui că au împulzit oamenii să meargă cu el. Adică dacă au vandalizat un taxi fără șofer, chestia cu maceta e ca și cum ai umbla cu suc în mână. Sau să lași magazine fără vânzători pe aici, nu cred că ar fi posibil dacă tu vandalizezi un taxi. Și cu vânzător nu ai ce le face. Vin, fură, iau ce vor și nu ai ce le face. Poliția nu intervine. Bine, nu știu dacă și la magazinele mici se aplică chestia asta, dar în supermarketuri au o politică în care pierderi de până în 300 de lire sunt suportate fără a chema poliția, dar dacă, de exemplu, te prinde cu alcool și faci probleme, adică în sensul că te prinde cât sună la ieșire și zice oprește-te și te ia de rucsac și vede că ai sticle de băutură, tu nu zici nimic, ți le ia înapoi și pleci. Dar dacă te iei cu ei și faci scandal, cheamă poliția, dar tot la fel, te ia 24 de ore, te consemnează și apoi, de obicei, în același supermarket, când intri, e recunoaștere facială pentru că au camere de la vedere și ești urmărit din scurt și pe camere și de agent prin magazin ca să nu mai faci aceeași chestie. Cum spuneam, legile sunt prea dar din magazinele mici, poți să-ți distrugă magazinul, nu ai... Pe asta se bazează pentru că nici nu ai dreptul să folosești armă. Deci nu ai dreptul să folosești armă. Pentru că am discutat cu cineva și zic, ok, mă duc la un magazin de arme, mă duc la poliție, mi-au autorizație și au zis, nu au voie să vândă arme decât dacă sau în scop leisure, adică de relaxare și de antrenament. Ok, să te duci în poligon și să... Da. Dar nu ai voie, dacă spui de self-defense, îți spune pe aici ușa, vă rugăm să părăsiți incinta. Da, legile trebuie readaptate la zilele noastre. Pe aici am văzut că sunt ceva mai mulți cerșetori, nu știu dacă sunt oameni ai străzii, dar sunt persoane care... În general, în toate gările, că e St. Pancras, că e Victoria sau London Bridge. Tot, unde da, pentru că e flux foarte mare de persoane și șansele mai mari să faci un bani. Exact. Plus că e un miros... Și la fel, pe unde e fluxul mare și mizeria, văd că e mai mare, sticle aruncate, de ce? Nu, le aruncă la întâmplare, bănuiesc, altfel nu mi explic. Știi cum e? Chiar dacă vine în general în gări și pe la metrou, întotdeauna sunt oameni care fac curat. Dar dacă persoana asta vine și strânge de aici, până ajung în capătul ăsta, aici deja 50 de persoane au aruncat pe jos. Păi asta ține de educația oamenilor, a turiștilor, că ei fac. Nu, uite, turiștii nu aruncă, nu. Zici că nu sunt turiști? Nu aruncă, turiștii nu aruncă. Am spus turiștii pentru că în majoritatea locurilor localnicii dau vina pe turiști. Nu, în general cine este turist se conformează pentru că știe, nu e ok pe unde mă duc, că mă duc în Australia, că mă duc în Germania, că mă duc peste tot să arunc unde îmi vine. Turistul este mai responsabil. În general cine aruncă sunt autohtonii, pentru că pe ei nu interesează, are ce necurățat după mine. După principiul ăsta merge, știi? Ok, și aici revin și te întreb, nu sunt amenzi pentru chestia asta? Pentru că se pare că, cu vorba bună, nu funcționează și îți lași înghețata peste tot. Amenzi aici, dacă ai parcat într-o zonă în care nu trebuie să parchezi, în 10 minute te-ai trezit cu plicul galben în geam și ai de plătit. Depinde, 60-80, depinde de primăria zonei respective. Dar, de exemplu, dacă tu fumezi aici și ai aruncat chiștocul, nu te apostrofează nimeni. Sunt zone în care strici spațiile verzi. Sunt zone în care scrie fumatul interzis și vezi oameni care fumează acolo și aruncă și strivesc chiștocele de caldărâm cu eticheta deasupra în care scrie fumatul interzis. Adică sunt chestii care, într-adevăr, dacă ar fi penalizate cum trebuie, nu s-ar mai face. Și aici, în Anglia, amenziile sunt foarte mari la orice, în special la parcare. Deci la parcări fac bani primăriile foarte, foarte foarte multe localuri frumoase, îmi place cum amenajează aceste pub-uri.
E un stil de viață aici. Da. Pub-ul e stil de viață englezesc. Bine, cam atât pentru astăzi. Îți mulțumesc eu foarte mulțumesc. mult. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum. Este gratis, mă ajută foarte mult. Iar noi ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, vă spun numai bine!